ci vuoi? C'è mirare che son ci. Perfetto. La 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 la, ci vuoi? Super. La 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 la, ci. Eccellente. La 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 la. Ci. Ci fa duetti. La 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 la. Ci fa forma. Eccellente. Non ci vuoi che lasciare improvvisare. Ci.
Adina Mele, Madalina Pipiciu, sunt Paula Steli și vă mulțumim din tot sufletul că ne-ați ascultat. O onoare să cântăm pentru dumneavoastră. O mare bucurie. Mulțumim din suflet.